Dr. Eugen Crăciun, medic primar, gastroenterologie, hepatologie, într-un cuvânt, boli digestive. Mă ocup în mod special ca și domeniu de interes de endoscopia digestivă diagnostică și intervențională. Sunt medic specialist în boli digestive din 2006. M-am dezvoltat în mod special către acest domeniu de endoscopie digestivă intervențională pentru că m-a tentat foarte mult ideea de a putea face și proceduri intervenționale dincolo de zona de consultații obișnuite. Pacienții de obicei vin în departamentul nostru de gastroenterologie și endoscopie digestivă pentru simptome digestive obișnuite, cum ar fi dureri abdominale, modificări ale tranzitului intestinal, probleme de reflux gastroesofagian. Ne ocupăm de endoscopii digestive superioare, adică pentru probleme ale stomacului. Ne ocupăm de intervenții mai complexe pe căile biliarde, de pildă, în cazul în care există polipi sau tumori în regiunea aceasta a ficatului și a căilor biliare. Ne ocupăm de orice fel de patologie hepatică, de diverse forme de hepatite. Și ne ocupăm și asta e o patologie foarte frecventă, tulburări funcționale, așa zisul sindrom de intestin iritabil, care în realitate e o boală complexă și care are multiple cauze pe care le putem investiga. Nu în ultimul rând aș menționa bolile inflamatorii intestinale autoimune, de care mă ocup în mod special și de-a lungul timpului am condus mai multe studii în ce privește această patologie și am participat la evaluarea unor medicamente noi pentru aceste boli. Oamenii mă întreabă frecvent care sunt primele semne ale cancerului de colon. Răspunsul este niciunul. În foarte mare parte din evoluția unui astfel de cancer nu există niciun fel de simptome. De aceea este esențial să facem colonoscopia de screening, adică acea investigație endoscopică ce poate investiga, diagnostica în fază precoce cancerul, dar și mai bine este să depistăm în fază precoce leziunea care precede cancerul și care este polipul displazic. Dacă identificăm un astfel de polip displazic și îl rezecăm la timp, practic pacientul nu mai face cancer. Marele avantaj al procedurilor endoscopice este că sunt proceduri la vedere, în care practic suntem cu o cameră înăuntrul pacientului, în diverse segmente ale tubului digestiv. Asta înseamnă că dacă identificăm o leziune în acel loc, avem șanse foarte mari să o și rezecăm, adică să o rezolvăm. În cel mai rău caz, dacă leziunea nu poate fi rezecată endoscopic și dacă este un cancer, de exemplu, invaziv, care are nevoie de tratament chirurgical, atunci putem cel puțin să prelevăm biopsii care o să ajute medicul chirurg și oncolog în luarea unei decizii în ce privește tratarea respectivului cancer. Îmi place să insist în general pe gravitatea și frecvența acestei boli, care este cancerul de colon, pentru că oamenii nu știu cât de frecventă este această boală și că apare la vârste din ce în ce mai tinere. Este practic cel mai frecvent cancer la om dacă adunăm ambele sexe. Și este un cancer care, pe de altă parte, poate fi complet prevenit dacă se face o colonoscopie la timp, prin care se poate identifica și exciza leziunea precursoare a cancerului, care este polipul displazic.